Acelea sunt orele lui Cosmin. Din acela a ieșit Mariusică, uitați. Dintr-un local ăla, de fapt, nu din acela. Aici a zburat Uitați-l pe Mariusică când era copil. Băi, nu mai vedea. Și mai s-a zburat căutat după mâncare. Bă, noi, frate meu. Care? Băi, l-am găsit pe frate. Hai mai față. Uite ce Cosmin. Are Counter-Strike ăsta? Da. Au NFS. Eu uite-o pe măta, stă cu coada sus. Băi, nu mai vedea. Fă. După cum puteți vedea, am mâncat-o și pe maică sa. Da. Am mâncat-o. Nu, ce mic e Mă, asta? ce e la? Asta e frate. E gelatină, smolă, ce e? Are și sârmă. Ghimpată. Ia, continuăm. Aceia sunt colegii noștri. Urăți noi filmăm. Nu filmăm. Nu avem voie. Berbec. Tasul lui Cosmin frumos. Nu, asta e Florin, eu sunt Aur. Da? Căprioara e maică sa? Mă, tăi capră. Și măta ce? Mama, e mic. Uite-l pe Francu, să mor eu. Uite-l și pe la mic. Păi nu, că tu ești șobolan. Gata, mai departe. Uite. Taci. Mamă, uite-ți neamul. Ăla-i taică tu? E taică tu. E tata, de fapt. Da, Suntem frați. Da, suntem frați, uite. Asta e maică ta? Uite, ăsta ești tu, șobolan. Asta este maică ta. Nu, mă, e maica noastră. Așa, mamă. Ăla e tata, te-am pare de Fă-mi o dată. poză, gen, hai. Gata. Hai, mai departe. Hai să trec. Șerpi. Sharpie. Asta e masa că eu cu cuvea. Filmează-mă, bă, că eu dau interviu aici. Gata, că ăsta e bufniță. Bă, cum puteți vedea, Uite băi, please la el? Bă, dar nimic viu pe aici. Nu mă văd. Te vezi, Vreau să hai. dai cu fond de ten. Intrăm direct? Hai, gata. 3, 2, 1, gata. Bă, cum puteți... Bă, ăla-i viu? E pe măta viu. Stai că nu stă la zonă. Am dat banii ca să vedem niște de-astea care am și-o pe Nici acasă. morți n-avem voie să vedem. Uite la omorul, fii atent. Mai departe. La mierlit. Cosmin, când mănânci? Uite, casa lui Cosmin. Filmează-ți casa. Casa lui Cosmin. Cosmin, intri? Te mănâncă, vezi dacă nu ești cu minte. Dă-te. Wow. Ceva magnific, mai departe. Eu uite-l și pe ăsta, crezut ca prostănacă. Asta ești tu. Da, rațe și iar rațe. Rața. Mamă, a rămas măta gravidă. Uita. Măta mică. Și ajungem unde ajungem? Nu știu eu. Pe aici, pe undeva. Mamă! Nie. Auziți un copil orfan. Iată ajung că ne jucăm. Aici ar și în România. Natura. Ia lasă, bă, nu mai umblat, că nu știu. Nu, că vă faceți de căcat. Da, știu. Uite, ăsta... Uite, mă... Că e castorul. De familia lui Cosmin. Da, cum ai zis o altă. Știi câte ochii ți fac? După cum puteți vedea, mă urmăriți pe mine. Bă! Taci. Mergi. Ce-ai făcut, mă? Vezi că vă tac pe tine. Ăla e tactul. Vezi că ți-am zis că mi-a făcut brigada la spital cât am fost, ai auzit? Cum mă și pe tine, frate? Te bate cu baston. Te Auzi bate. brigada lui, de mafioți. Oh, shit. Hai mai în față. Băi. Vezi că era lui Ioana filmarea asta. Ai auzit? Vezi că era lui Ioana filmarea asta. Bă, nu văd. Bă, mai bliți? Uite. Mă, dar nu mai faci mult așa că îți dau un capac. Aici străbunicii lui Cosmin. Bă, dar nu mai de mine zici? Dacă îți dau un Scuze-mă, capac. gata, noi suntem frați. Străbunicii domnișorului Miță frumosul. Nu mai pune mâna că răcești. Intrăm în grotă. Intrăm la Marusica acasă. Este senzațional ce se întâmplă aici. Ce faci, mă, nesimțit cu dracu? Manică, piedică. Ia vezi un scat de egul asta în cap. Bă, când eram mic într-o peșteră, am dat cu capul într-o de-asta. Ia vezi, ia uite. Băi, n-am loc. Deci să mă vedeți cât de mare sunt. Pizza! Ia! Băi, Nu mai văd. capul. Mă sperii. Mă sparii. Sperii, m-am pierdut. Băi, nu mă mai sperie. Ți-am zis că mă sperie. Tuturor mine. Asta rămânare. Nu mai fă de asta. M-am mutat. Ți-am zis să nu mai faci asta. Ia, uite pe tactul. Aici. Ne, pe acolo. Uite Liliac.
Au făcut experimente pe miță, iar Uite uite pești. ce pești urâți. Au de ce fie? Miță, cred că din asta ești tu. Mai departe. Stai mă să vină doamna dirigentă. Să vină doamna. Stai să vezi ce Mama, iau pe aici, băi, iau pe aici. Hai sus, sus, sus. Apelă-te pe doamna, urcă sus. Totul este în regulă. Oh. We love you. Say you. Ce? Alea sunt sus, mă. Mamă. Ăla sunt chiliți odată. Ia să vedem. 100? Uite bă la preț ce seamănă cu tine. Te mănâncă ăla. Ia haideți tot înapoi să vă arăt ceva. Arandarat. Vino cu ăla. Uite minge de fotbal. Vino cu ăla. Da. Hai să jucăm. Este pește balon. N-ai cum să dai cu piciorul în el. Ăsta e neamul lui... Miță. Uite, retard. Ce? De ce ai scuipat acolo? N-am scuipat. Am tras nasul, bă. Ce retardat ești? Se vede că te fac. Mamă, uite asta e tata. Asta e. Ce-i tu, bă? Frate, eu vreau să văd ceva viu. Fac pește prăjit. Da. Zici că sunt nasoale. Ia. Intrăm în... În lumea ta. Gata, m-am intrat de neam, la neam. Uite pe tasul, pe fraxul, pe măsa, pe sorsa, pe mamai, mătămare unde e? Eu uite bă, sus pe acolo. Zi-mă să mai. Ce să vă văd mare sac, cât sac acolo? Și te alergă ăsta? 2 km pe oră, sau mai mult. Nu mă crezi? Continuăm. Următorul ne-am alumiță, străbunicii lumiță. Nu te băga de acolo la mare. Uite-l pe miță, ce ochi are. Ia uite-l, mă. Mama. Ce bot, a băgat botul în gaura șorcelului. Chiar pe cu Cosmin, Ia! ne bate să te sparte. Uite ce picioare are. Hai să fim o dată la școală. Și picioarele și la pe aia. Ce-i făcut? Ia-ți gata, frate. Îți dă la două pate, ori te culcă. Are buzunar sau ascuță? Ia uite-l. Bă, Bă, tu de mălezi pe aici. îți vine... Răpăcelul. Spații mingi. Ce orfan. Ce cioc are ăla? Ce e, mă? Mamă, Eu, da. zici că e coasă. Na. Ce cap are și penis. Ești clipuță folosită. Mamă, ce mă doare piciorul, că cam așa pe nasul tău. Copii, astăzi vom studia bine. Fiți atenți la hartă. Uau, vină cu a. Dinozauri. Mamă, acum ne-am gândit. Ne-am gândit. Da. Și asta e că ar vrea să fie reale. Da, Cico. Hai să ne batem ferul ăla. Îți dau un corn la cap, te culcă. Mamă, ce micuție. Sahara. Sahara. Sahara, nu mă interesează. Na. Antarctica, mamă, ăsta a fost adevărat? Bă, când mănânci, mă? Orfane? Câte gură are? Dacă era George aici, morții tu orfane, dacă îți trag o bucată. E adevărat mă ăsta. Ba da, e adevărat. Bă, nu morți așa mari? Da, e mă, adevărat. șans la fel. Ia pune mâna pe el, să vezi că se mișcă. Cât de prost. Ia uite. Ia vezi unde e reptilă. Nițel. Ia vezi. Ce-ai făcut, frate? Ce nas are? Bă, se uită urât la noi. Uite din ce are, s-a terminat. Uite, ăsta cu coada pe sus. Să-l batem cu fraierul. Ia vin cu aici. Uite-l, pe Miță Mondialul. Ce e mă stă aici? Era... E de la... Dar mi-aduc aminte și zic. Am un lapsus. Ne întoarcem înapoi pe ei. Ajute-o la muzeu. Aici afară, bă, stau. Bă, ieșim. Mai și? Păi să mergem să doamne. Toată lumea serviciul mai ne merge. Păi, Se uita la mine.
A, bine, mă, mișcă-te. Lasă-mă, bă! Frumosule, iarbă mănânci, vezi că Ioana vede videoclipul ăsta, fraiere. Nu mi-a arătat nimic, te bat. Băi, arăt, ia să vezi. Stai că trebuie domnul Charlie.